a avut curaj să inițieze cooperarea cu NATO, cooperarea cu armata română, exerciții militare comune, dând semnalul că falsa poveste a autodeclarării ca fiind țară neutră a Republicii Moldova este doar un fals, care este destinat să înșele cetățenii Republicii Moldova. Cum poți fi țară neutră când tu ai 80.000 de tone de echipament militar în Transnistria și trupe ale Federației Ruse pe propriul tău teritoriu? Cum poți fi țară neutră când nu te recunoaște nimeni ca fiind țară neutră? Politicienii de la Chișinău au crezut că Elveția. Nu merge. Neutralitatea trebuie să ți-o recunoască statele ONU. Trebuie să ți-o recunoască marile puteri, pentru că dacă ți-o recunosc, ți-o și protejează. Știți un sistem de protecție pentru securitatea Republicii Moldova? În afară de propria ei armată? Nu există.